Bună și bine v-am găsit la o nouă aplicație. Am uitat cum se cheamă, dar are, horror, fantezie, comedie, romantic, thriller, info, povești. Astea sunt alea, sunt lucrurile, sunt alea care intrăm noi ca să sunt alea care va trebui să intrăm noi. Așa. Mă duc să-mi aduc un scaun. Așa, perfect. Bine, vom începe imediat. Așa. Romantic, ba. Fantezie, ba. Horror. Yes. Deci noi, vedeți aici, niște filme cu chat de genul ăsta. Ceva de genul ăsta. Noi o să vedem, să ne uităm. O să începem de aici. Nu l-am început eu de la început, fiindcă așa, am rezolvat totul. Deci dați like, share, subscribe, abonați-vă. Dați și un share, le știți deja. Am rezolvat tot. Am rezolvat totul. Mâine veniți aici. Am vorbit cu echipa specială. Nu trebuie să te îngrijorezi. Raul și Cristi vor avea grijă de tine. Aici unde? Ce e cu tot secretul acesta? De ce nu poți să îmi spui? E o surpriză, Ama. Cea mai mare realizare a mea și vreau să o împărtășesc cu tine. Marc, dă-mi măcar un indiciu. Vei înțelege totul când ajungi aici. Bine. 30 de minute mai târziu. Marc. Da, Ama. Sergiu nu vine cu noi. Sergiu rămâne la sol. El va coordona misiunea din centrul operațional. Scuzați tot sunetul ăsta, e sora mea mai mică, care umblă la șervețele, are doar 2 ani jumate. Operațional, da? Așa. Deci, mergem mai departe. Ce misiune, Marc? Mă sperii, Marc. Sergiu se va asigura că totul decurge conform planului. Bine, Marc. Hai că vorbim. Push. Ok, Ama. Sergiu. Răspunde. Da, Amalia. Spune-mi ce se întâmplă. Ce surpriză vrea să-mi facă Marc? Îmi pare rău, Amalia. Nu pot să-ți spun. Însă nu trebuie să te îngrijorezi.
vei fi în cea mai mare siguranță. Am trimis cu tine cei mai buni agenți. Și tu și Mark tot îmi spuneți că voi fi în siguranță. Nu mă încălzește cu nimic. Eu vreau să știu despre ce este vorba. Vreau să știu ce se întâmplă. Îmi pare rău, Amalia. Am ordine clare de la Mark să nu divulg nimic. Ești un nenorocit. Tot timpul faci doar cum vrea Mark. Dacă i-aș spune acum ce se întâmplă între noi, ai mai asculta atunci de el? Nu faci asta, Amalia. Atunci spune-mi ce se întâmplă. Dar nu știu nici eu, Amalia. Tu crezi că mie îmi spune mai multe decât ție? Te înșeli. Bine, Sergiu, minte-mă și tu. Acum îi spun la Mark totul despre noi. Nu îți recomand să faci asta. Însă și dacă alegi să o faci, tot nu pot să îți spun nimic. Ești un nenorocit, Sergiu. Îmi pare rău, Amalia. Următoarea zi. Ama, totul este pregătit. Raul și Cristi sunt deja în fața casei tale. Dumnezeule, Mark, de-abia acum m-am trezit. Nu îți face probleme. Nu trebuie să te grăbești. Te vor aștepta. 30 de minute mai târziu. Tocmai am intrat în mașină. Suntem pe drum. Ok. 5 minute mai târziu. Suntem la un aeroport, Mark. Unde naiba mă duci? Ți-am spus că este o surpriză. 15 minute mai târziu. Ne-am urcat într-un elicopter militar. Ce naiba se întâmplă, Mark? Nu îți face griji. Totul este pentru siguranța ta. Nu știu dacă mă crezi. Opa, scuzați, am ieșit din greșeală. Nu știu dacă mă crezi. Dar numai în siguranță nu mă simt. Totul va fi ok, Ama. Nu trebuie să îți faci griji nicio grijă. Ești în cele mai bune mâini cu Cristi și Raul. M-aș fi simțit mai în siguranță dacă era și Sergiu cu noi. Ești în siguranță și acum. Bine, Mark. Câteva ore mai târziu. Ne apropiem de ceva insulă, Mark. E junglă cât vezi cu ochii. E frumos, Mark. Începe să îmi placă surpriza ta. Mark? Mark! Sergiu nu răspunde, Mark. Sergiu? Încerc să îl contactez eu acum.
5 minute mai târziu. Ajutor! Ajutor! A apărut ceva, îmi place, nu-mi place. Așa, scuzați, s-a întors camera. Ce ne prăbușim. Ajutor! Ajutor, Dumnezeule! Vom muri cu toții. Să-i spui la Mark că îl iubesc. Nu trebuie să știe niciodată ce s-a întâmplat între noi. Promite, Sergiu. Sergiu Ditiusu. Îmi place. Pa, ne vedem data viitoare cu următoarea parte. Pa, ne vedem data viitoare, cum am spus. Nu uitați să dați like, share, subscribe și abonați-vă.